În foarte multe dintre cazuri vom întâlni această situație în partea terminală a unei ramuri, fie ea principală, fie ea secundară. Ce înseamnă partea terminală? Înseamnă partea în care ramura, indiferent de categoria ei, are o finalitate. Aici se prelungește și aici se termină în momentul de față. În general, atunci când facem tăieri de prelungire a ramurilor și facem o secțiune la un mugure orientat într-o direcție de creștere unde ne dorim noi, va genera niște creșteri vegetative care pot fi reprezentate de elemente structurale de prerodire, adică nu rodesc anul ăsta, dar vor face rod anul viitor, sau elemente structurale de rodire propriu-zisă, adică cele care rodesc chiar în anul în care noi vrem să facem tăierea, cum este cazul acestei nuielușe, pentru că ea în vârf prezintă un mugure mixt, adică el va dezvolta o rozetă de frunze și o inflorescență cu 4 până la 8 flori. Deci aici vom avea rod. În schimb, avem aceste două zmicele care merg orientate oarecum spre o direcție de creștere orizontală și una la subțioara lor care are o direcție de creștere puțin mai aplecată, puțin spre sol, dacă am putea spune așa. În momentul în care noi am avea rod în această nuielușă, sub greutatea rodului, ramura se va apleca oarecum și ne va călca pe aceste smicele pe care le avem în partea terminală. Astăzi vreau să vă exemplific cum putem gestiona această situație din această parte de finalitate a ramurii, astfel încât să ne bucurăm și de rod, dar totodată să facem și un echilibru în coronament. Este foarte important să știm fiecare element în parte, ce este și ce rol are în coronament. Spre exemplu, aici avem o parte îngroșată, care a fost o bursă de rod și a avut un măr în această zonă, pentru că astăzi discutăm despre categoria măr, din care ne-a generat o creștere de tip nuielușă, care are un mugure florifer prezent în vârful ei și care va rodi. Mai departe, pe structura ramurii, avem o altă bursă de rod și observăm în această zonă că avem o țepușă, chiar dacă este de vigoare mică, și vom avea rod și în această parte. De asemenea, vom avea rod în această nuielușă și de asemenea vom avea rod în aceste țepușe dispuse lateral pe ramura principală. Chiar dacă această ramură este o nuielușă, ea în momentul de față nu prezintă mugure florifer, acel mugure mixt, asta din cauza că pomul își face o autonormare a rodului. Ce trebuie noi să facem în acest caz? Avem mai multe posibilități. Primul lucru pe care îl facem, vom elibera această zonă și vom crea o zonă liberă. Și asta o putem face printr-o secțiune de trecere către un element de rodire. Această tăiere de trecere nu reprezintă nimic altceva decât o scurtare în orice zonă a coronamentului, lângă un element care are o direcție de mers diferită față de cea principală. Aceasta este tăierea de trecere și asta trebuie aplicată în toate cazurile atunci când facem tăieri pe cât posibil, să direcționăm seva către rod sau către o zonă pe care vrem să avem creștere vegetativă. Aceasta este una dintre situațiile pe care le putem aplica în acest caz. Totodată, dacă ramura este mult prea mare și sub greutatea rodului, care avea această încărcătură, după cum observați că avem burse de rod, este garnisită pe toată structura ei, în acest moment noi trebuie să calculăm greutatea rodului, dacă poate susține sau dacă nu poate susține greutatea rodului. Dacă nu poate susține greutatea rodului, atunci noi venim și facem o normare a rodului, adică ne ducem înapoi din partea finală către interiorul ramurii și facem o altă tăiere de trecere la elemente de rodire, ceea ce ne va conferi nouă posibilitatea ca această încărcătură de rod să fie susținută de ramura propriu-zisă. În cazul de față, greutatea rodului poate fi susținută de această ramură și de aceea păstrăm nuielușa care ne va rodi anul acesta, păstrăm această nuielușă care ne va rodi de asemenea anul acesta, avem aceste elemente structurale care rodesc de asemenea și mergem în continuare pe suprafața ramurii și vedem că aici avem o creștere verticală de tip smicea, element de prerodire, nu este lăstare de tip lacom pentru că provine dintr-o bursă, dar observăm că ea merge vertical și ne prelungește coronamentul în partea de sus, ceea ce nu ne interesează. În cazul de față venim și facem o scurtare, o tăiere la inel, adică pur și simplu eliminăm total ramura. Observăm în partea cealaltă că întâlnim aceeași situație, de asemenea venim și eliminăm la inel. Și astfel noi am creat în partea terminală a ramurii un echilibru între partea de rodire și partea de vegetație. Vom avea rod în toate aceste părți terminale ale ramurilor, iar în partea cealaltă vom avea vegetație. Aceștia sunt muguri vegetativi. Niciodată la măr nu vom întâlni
muguri de rod, muguri mici, muguri florifere în această zonă. Doar în părțile terminale, indiferent de structura și de tipul ramurilor despre care vorbim. Așa că avem încărcătură de rod, da? Și avem și încărcătură de vegetație care poate să întrețină funcțiile pomului pe această ramură și contribuie într-un total al pomului în a întreține toate funcțiile lui, că frunza este partea în care se întâmplă toate minunile în pomul respectiv. Prin această frunză el se hrănește, elimină acel rezid sub formă de oxigen atât de necesar nouă și pur și simplu mai putem considera că avem o zonă liberă, un spațiu în care poate pătrunde lumina și această ramură poate să intre în nou sezon vegetativ cu rolul de a fructifica și de a întreține funcțiile pomului. Acolo unde nu este nevoie să tăiem, nu mai tăiem, pur și simplu lăsăm așa cum este. Este greu? Sub nicio formă. Ați văzut foarte bine cum se procedează în această parte terminală a unei ramuri. Puteam să alegem prelungirea atunci când prelungeam pur și simplu ramura propriu-zisă sau alegem niște tăieri de formare, de întreținere și de normare a rodului. Ceea ce am făcut noi aici, am creat un echilibru pe ramura respectivă, pe structura ei, astfel încât să avem o anumită încărcătură de rod pe care ne-o dorim în această parte terminală a ramurii. Este o situație foarte simplă, o situație pe care poate fi aplicată în special la măr și la păr, și tot ceea ce trebuie făcut este să urmărim acele elemente structurale care sunt pe suprafața ramurii respective. Adică, în teorie, pentru a putea tăia un pom fructifer, trebuie să fim capabili să caracterizăm fiecare element care se află pur și simplu pe ramura unui pom pentru a ști ce păstrăm și ce eliminăm, astfel încât să creăm acel echilibru despre care vorbeam mai devreme. Acesta este tot secretul, crearea de echilibru. Bineînțeles că în momentul de față discutăm despre tăieri la un pom adult. În cazul pomilor tineri, căutăm pe cât posibil să prelungim ramurile și să nu le oprim acea creștere, pentru că prin oprirea creșterii vom face ramuri de tip foarte scurte. Acolo unde avem fructificare de tip spur, ele se vor încărca masiv de rod și întotdeauna va trebui să venim să intervenim astfel încât să creăm acel echilibru despre care vă spuneam eu mai devreme. Este o tăiere la categoria măr, poate fi aplicată în toate tipurile de fructificare, chiar și la tipul de fructificare parmen. Este singurul lucru pe care trebuie să-l faceți și anume să creăm acel echilibru prin caracterizarea ramurii și prin tăieri de trecere.